Începe a doua filmare, Gili! Boneta! Gili prostul, da. Nu, așa mă numesc eu pe YouTube, Gili Boneta! Uitați-vă la mine! Bine! Uite ce piticare drăguță! Apoi să mă dă drăguță. Stai locului. Marina! Nu, dar vreau să-i bag căpuciul în telefon. Doar căpuciu. Yeah. Uite ce drăguț e! Vă pup, dragilor. Bine! Haideți să-l inspectăm pe Ricci! Ei! E telefonul meu! Hei! E drăguță mâța! Ce? Și noi i-am dat în mâncare și apă. Da? Da. Eu stau aici, eu locuiesc la garsonel. La garsonel. Ce mult mănâncă! Se pare că le-au fost foarte foame. Și lui ăla mare și lui ăla mic. Mergem la Cuțu. Da, hai tu. A, de la Cuțu! Gili! Boneta se duce la Cuțu! Boneta și Stai! Vreau și eu să-mi fac limba. Sărmâna! Gili! Boneta se întoarce! Se întoarcă cu noi filmări! Cu noi filmări! Haideți să inspectăm! Cuțu! Cuțu! Scooby! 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 Ce? Scooby! Maria, hai să pot. Bine. Gili Bone. Începe. Se termină filmarea Gili Boneta. Ca întotdeauna.